zi frumoasă de toamnă se întâlni iepurile și broasca cea țestoasă. De cum văzu iepurile broasca, se grăbi repede să-i dea bună dimineața. Iepurile îngânfa, se uită de sus la broască și o întrebă: Tu ce alergi de zor așa de dimineață? Mă plimb. Te plimbi? Dacă nu mă înșel, ți-ai putea folosi picioarele pentru lucruri mai importante decât plimbarea. Știi ceva? Hai să ne luăm la întrecere. Pun pariu că te întrec dacă alergăm. Ești tare glumeț. Cum vrei să mă întreci când ai picioarele așa strâmbe? Dar fie dacă asta vrei, pe ce punem pariu? Pe un ban de aur și o sticlă de țuică. Bine, fie, să ne întrecem. Ei, păi nu e așa de urgent. Cine a mai văzut așa ceva să mă iau la întrecere cu stomacul gol? Mai întâi merg acasă să mănânc ceva și ne întâlnim peste jumătate de oră. Iepurile nu spuse nimic, așa că broasca o luă spre casă. Îngânfarea iepurilor o jigni pe broască. Nu ajunge că s-a născut cu picioarele scurte, dar iepurile mai și glumește pe seama ei. Femeie, unde ești? Vino de grabă, mergem împreună pe câmp. La ce treabă? Am pus pariu cu iepurile că îl întrec la fugă. Vai de capul tău, nenorocitule! Cum să-l întrești tu pe iepure? Ți-ai pierdut mințile? Lasă asta pe seama mea, hai fuguța cu mine! Cum mergea ei pe câmp, broscoiul îi spuse: Vezi arătura asta? O văd. Acolo vom alerga cu iepurile. Eu alerg într-o brazdă, iepurile alergă în cealaltă brazdă. Tu n-ai altă treabă decât să stai aici, la capătul brazdei, iar când iepurile ajunge aici, tu să zici: Eu am ajuns deja. Femeia dădu din cap că a înțeles și porni spre capătul arăturii. Ajunse și iepurile. Începem? Începem! Iepurile porni în goană și broasca abia-și mișca picioarele. După câțiva pași, se piti în brazdă și nici nu mai mișcă. Iepurile ajunse la capătul brazdei, dar femeia broască: Eu am ajuns deja. Iepurile rămase mut de uimire, nu-i venea să creadă că a ajuns înaintea lui. Nu îmi vine să cred, să mai alergăm încă o dată! Și fără să aștepte răspunsul, o luă la fugă spre celălalt capăt al arăturii. Acolo însă l-aștepta broasca. Când ajunse, aceasta îl întâmpină din nou. Încă o dată! Și o luă iar la goană. În partea mea putem alerga ori de câte ori vrei. Încă o dată! Iepurile alerga cât îl țineau picioarele. Dar de fiecare dată broasca era acolo înaintea lui. Când a simțit că nu-l mai țin picioarele, se dădu bătut. Nu înțelegea cum e posibil, dar asta e. Le dădu banul de aur și sticla cu țuică, după care se prăbuși la marginea arăturii. Broasca țestoasă lua ce câștigase, merse la capătul arăturii, își luă femeia, după care merseră liniștiți acasă. Băură câte un pahar de țuică și trăiră liniștiți. Dar după această întâmplare, niciun iepure nu mai face glume pe seama picioarelor scurte ale broaștelor țestoase.